la un nou episod. La un episod din Free Fire. Astăzi suntem aici cu Mario. Salut! Și ne vom juca Free Fire. Yay! Deci, da. Haideți să începem. Mario, ce ai vrea să ne jucăm? La ce mai bine? La CS, BR sau lup singuratic? Lup singuratic. Lup singuratic. Bere. Și hai să ne jucăm. Nu-i BR, măi, lup singuratic. Ce? După vreau la bere. Da, ok. Let's go. Let's fucking go. Acum Măi, ne nu, alegem. Ales. Alegeți la aceste scheme. Nu. Uite, uite, putem să avem aceleași. Nu ai luat ce trebuie. Lasă că e bun. Nu am luat ce trebuie. Ce-ți aleg? Dar de ce ai ieșit, mă, atunci din meci? Dar am ieșit. Ba da. Bă, nu, tu nu vezi că aleg arme. Nu, când ai ieșit de la antrenament. A venit mașină la tabletă. Poți face asta? Fii atent. Stai. Stai un pic că-ți plec să am ales shotgun. Aici s-a trecut pe lângă mine. Primul gen de mine ai făcut. Vezi că i-am dat damage eu. Eu am dat cu cap. Bă, nu te mai lăuda. S-a blocat. Ba nu, nu-i blocat, vrei Ia să arăt? Ia, că nu-i blocat, nu-i blocat. Nu-i blocat. Am omorât. Bă, nu tu l-ai omorât, ești nebun? Uite, două ce nu i-am. Păi dacă ai dat tu cu glue... Cu care glue? Da, dar nu știi nimic. Bă, eu n-am tras prin glue. Ba da, că ai dat glue, ești nebun? Bă. Nu am dat glue. Uite, ce-mi fură mic. Și acum moare nobul. De mine am murit. Dar poți face, știi movement? Știi să faci movement? Știi să faci movement? Da, lasă-mă că ia. Bă, știi să faci movement? Nu. Nu știi să faci movement. Apoi ești noob dacă nu știi să faci. Păi dacă nu știi să faci movement, ești noob. Știu, să dau cap. Nu, asta nu-i movement. La care? Hai să mergem alea cu unde am eu Wi-Fi, că nu am. Fai, tu știi ce capuri dau cu ăsta? Au făcut greșeală. Dă-te și dau headshot. Omoară că dacă mai dă un hit mie. Bă, vezi că vine, îți vin doi. Am doi. Hai aici. Bă, ne-am omorât doar. Eu l-am omorât pe altul. Nu, dar E greu, nu? nu-i greu, numai că nu știi tu să dai headshot. Ba da, știu, dar nu se pune să sta bună pe cap. Dar ce să mai... Uite cum stai aici, dă-te, bă! Nu parcă moriai? Nu parcă ai murit? Păi cum e, te-am văzut mort. Hai să vedem. Avem 4 minute, aproape 5. Încarcă-ți viața, mă! Nu e da headshot. Slab. Eu mă duc acolo unde e umbra. Du-te.
Hai să vedem cu AVM-ul. Mamă, tu știi ce headshot îi dau? Știi mare? Nu știi mare? Ce e de aici? Eu gândesc. Da, am un headshot. Tu n-ai un headshot. Cum să rucar? Da, fii atent, da? Fii atent. Ce-i fac? Închide microfonul. Dă-i de ăstea. Dacă e dă. Uri bă celălalt. Cum o moiesc? Am venit aproape și mi-o dați, că aveam low, eram pe low HP. Eu eram pe low. Bă, dar n-ai emote. Bă, când termini să ai un emote, nu ai. Du-te deja. Bă, emote-ule. Fii atent aici. Mai dăm o rundă la... Dar vezi că eu îmi cumpăr un skin, că am făcut 10.000 de bănuți. Îmi cumpăr un skin. Unde mă? Păi vreau să-mi iau un skin. Așa. Stai că nu am diamante. Gata. Stai, leac. Nu. Stai. Hai să vezi un meci. Ce am. Ce? Ce vrei, mă? Bă-gul. Bă-gul. Nu, lasă. Hai. Eroi. Ce? Lasă că nu știi tu. Ăsta îi detectează playerii și îi dă 50 damage, cred. A tău de 25. Vezi? Și mi arată pe hartă.
Ia dacă a fost. Bă, kill-uri! Ce zice, mă, el? Ce zice, mă, tu? Nu știu ce e la kill, ce e la propune. Doamne, cum faci chestii? Enemy nearby detected. Uite, vezi, mi arată pe hartă. Nu! Trebuia să-mi iau păritoarea. Să-l păriam pe curs. Ai câștigat bomba? Zici cine are mai multe kill-uri? Păi vezi. Da, deci mai băgăm runda asta și apoi închidem episodul, nu? Ba da, că... Nu bag eu la bere răncoi, că e mult. Durează mult aici. Două headshot-uri. Movement, ce aici? Uite aici la movement. N-ai văzut movement-ul, nu? Ia aici. Săracul. Movement. Movement. Woo! Deci. Wow. Enemy nearby detected. Mamă, are unul clue. Are aceeași abilitate pe care o am eu. Headshot! Headshot, bă! Ia ce, bă, hopa, hopa! Hai, dansăm! Oh yeah, boy! That's my man! Deci da, acest episodul. Nu uitați să lăsați un like și subscribe și v-am pupat, bă!